Acest proiect a fost inițiat cu scopul de a sprijini producătorii locali de legume proaspete și de a promova produsele procesate obținute din aceste legume proaspete, respectiv zacusca, sucul de roșii și ketchupul. Acest proiect susține piața locală și lanțul de aprovizionare și totodată a concretizat colaborarea dintre mai mulți producători din această zonă într-un parteneriat format din 6 membri, care este alcătuit atât din entități cât și din persoane fizice, care își promovează efectiv produsele, după cum am spus, atât proaspete cât și procesate. Acest proiect a fost finanțat prin intermediul Programului Național de Dezvoltare Rurală, respectiv sub măsura 16.4, cu sprijinul AFID. Bun, deci a fost accesat un proiect european, da, cu valoare de 250.000 de euro pentru promovare. Domnul Liviu promovează. Ce producem? Și producem și promovăm zacusca, ketchup și sucul de roșii, în principiu. Pe lângă și desfacerea unde au? online, piețele... Pe online se cumpără? Hai că asta e o nișă, dar... Da, e o nișă, da. Sperăm să facem un magazin de deschidere și de desfacere, de fapt, și să putem să promovăm produsele astea. O să avem și un... Faceți vreo asociație? Aveți vreo asociație? În principiu, deocamdată, avem încă 6 colaboratori, dar vrem să le mai extindem. Mă gândesc că e mai multă forță. Da. Pentru asociație plus interacțiunea cu pe zona de desfacere, cu supermarketuri și așa mai departe, că ei nu numai așa lucrează. Da, plus produsul brut, ca să zic așa, leguma, cu cât sunt mai mulți și cu cât aduc mai mulți, cu atât putem să producem mai mult. Cine se ocupă de afaceri? În principiu eu... Nu, dar sunteți în aceeași familie? Da, Eu da. sunt tată. Ah, ok, deci o afacere de familie, da? Tata cu soția, încercăm să motivăm și lumea din cartier ca să producă și poate ne extindem mult mai mult și la momentul ăla să ne aducă și nouă roșiile și vinetele, plus le producem și noi, îi ajutăm și pe ei, ne ajutăm și pe noi, îi încurajăm să continue. Părerea mea că cea mai mare problemă este desfacerea. Asta e opinia mea. De produs că voi munciți, o faceți, dar cea mai mare problemă e desfacerea. Plus, ar mai fi faptul că nu se practică asocierea pe scară largă, iarăși este că aici, repet, mai multă forță se pot stabili niște raporturi contractuale mult mai complexe și doi, foarte puțin fac ce ați făcut voi, să accesați banii europeni. Foarte puțin. Da, deși sunt bani mulți pe zona aceasta, există încă o reticență. Poate aici ar trebui să se mai schimbe lucrurile, că vă ajută. Cu conservele noi avem o tradiție. Eu cu soția am făcut, cred că de 10-15 ani, vinde pe piață. La 1 mai am început cu câteva borcănașe și punem acolo pe darabă. Avem deja un cerc de clienți fideli și alaltă a venit cineva, 2 persoane. Părerea mea că e păcat că noi să importăm toate produsele astea. Că noi le putem produce aici și ecologic, da, deși mult mai sănătoase, cu costuri mai mici, că nu mai stea să vină pe vapoare, pe tiruri și așa mai departe, da? Și aici ar trebui să se lucreze puțin și să încurajăm cât mai mulți producători să facă asta. Repet, noi să importăm totul, în momentul de față, de la A la Z, inundă piața românească. Și producătorii noștri n-au desfacere. Ele vin. Ia uitați, dacă s-ar ține de muncă și dacă... Ia uitați-vă și noastră. Fasol. Au niște posturi de 40 de centimetri. N-am văzut așa ceva până anul ăsta. Chiar... Și toată e bio. Păi asta e și asta voiam să spun. Că vezi ce mănânci până la urmă. Ailaltă vine într-o pungă. Nu. O vezi acasă desfăcută. Și în piața la 1 mai, deci azi culeg, mâine vând din produsele Foarte proaspătă, da? Foarte proaspătă. Avem
aici un sondaj, tocmai pentru feedback-ul față de produs. Și va trebui să marcăm un singur oval la fiecare întrebare. Prima întrebare, cât de des consumați legume proaspete? De mai multe ori pe zi, o dată De mai pe multe zi? ori pe zi. Ok. Dintre următoarele legume ce preferați, ardei, vinete și tomate. Ardei. Și Liviu, ok. Dintre următoarele preparate pe bază de legume, ce preferați? Zacusca, suc de roșii sau ketchup? Ideal, zacusca foarte bună. De unde preferați să cumpărați legumele proaspete? De la producători locali sau supermarket? Producător local. Ok. Ce preferați mai mult, legume proaspete sau procesate? Proaspete. Ați mai cumpărat produse de la acest producător? Nu. Ce factori influențează decizia dumneavoastră de a cumpăra produse din vinete, ardei sau tomate? Prospețimea, prețul, ambalajul sau gustul? Prospețime. Ați fi dispus să plătiți un preț mai mare pentru produse 100% naturale? Da. Și categoria de vârstă, dacă este necesar. 4, 6, 10. Așa. Mulțumesc frumos! Cu plăcere.